Salutare, fraților! Astăzi vom face un nou episod. Deci, ăsta mori de râd, cred. Eu sper că da. Deci, cum ați văzut și în titlu, 10 fort, vreau să spun scheletro, stați un pic. Nu, că și că trebuie să mă pride tot ceva. Ok, rachită. Deci, așa. Deci eu, în chinul ăsta, o să mă bat cu 10 părți. Mamă, asta ar muri de râd, cred. Asta mai vist odată până. Nu mă întâmplă. 5, gen. M-am bătut și cu 10, m-am bătut și cu 5 și am mai făcut, m-am bătut și cu filmul ăsta, Strom, gen versul 10 și după aia cu ăla, taliul ăla, în schimb. Sper că o să vă placă și haideți să trecem la episod. Moneți, hai să începem, ăsta n-avem nevoie de el. Stați un pic în parte. Haideți parte. Ce vei, poate ce mă urmărești? M-a văzut tare, mă aruncă și eu. Se vede că sunt schelete. Merge nu fac eu oameni, să vezi. Deci, eu mă arată, îi da, îi lătăm în cadră, îi vine în pumii. Că nu, băi, nu bagi. Un parte. Mabo. Hai, bă. Mă rog, sau? Ia te bată de ei. Haideți, bă. Mă. Ia te bată între ei, bă. Nu. Oamenii după mine nu mă omorâți, bă. Nu bateți între voi. Nu vă sunteți în echipă. Nu veni, dar ăștia. Aoleu. Dar cum am noroc că unii nu vă mine. Bă, dar nu vă mai bateți între voi, da? E mult? Aba, nu? Iată! Bă, aia a murit! Bă, n-a murit de zeacă sau... Dar noroc că există posibilitatea să se bată? E mort? Nu va mai bată, ăsta sunt iefei. A murit, abană. Am armata. Hey, let's do it.
Neți încercasem cu 5, nu pot încercasem ieri cu 5. Am stat 2 ore fi bat pe tot. Vede, spinul ăsta de scheleton n-are deloc forță. Uitați-vă și voi când dai. Se vede așa un film. Dacă eram cu Eskimo ăla puternic gen strong, ei, băteam pe ăstea 9 secunde. La mână și aruncam pe toți. Mamă, deci m-a enervat că ia că mi-am fi dat pe pomnii. Ăla-mi face cu mâna. Am piericat. Hello! Bă, ce frost sunt! Nu cred că asta fi merg. Chiar cred că m-am spus și în intro, dar nu cred că asta fi merg chiar tot. Nu știu cât de greu e. Am avut într-un tom, and don't know. Hai că e mort. Stai că s-a te zi nebunos. Mai sunt decât 5. Oricum, am noroc. Ce mă, am noroc că te bată. Uite cum i-a dat fumul ăla. Stai. Nu, bă. Sper să nu mă omor. Era să mor, but unde fola de aici și iau dacă am pot să fii și am crezut că îmi bătuam om și închi mori. Am pumping fence. Fatem 5. Că sar pe voi. Bă, da. Am căști, am dau oameni. Îmi dau așa. În fond, nu se tacă după 3 secunde, 2, nu mai știu. What? Înainte ni se părea, dați-i sunetora. Stai, aici, și iau de la spate. Ce să iau de la spate? Îl veni că-l proștavi, nici o mină. Păi poate. Asta e, am uitat. Mă, e cât de mână și mă enervează că nu pot să le dau. Ok, alright. Ce era? Alright. Hello. What up, Saul? What the fun? What the fun? Mamă, deci mă enervează când... Sunt ăștia oare? Uite-te, bă, nu mă... Uè! Vrei să puc? Aproape nu... Nu mai, nu... L-au ia cum analizez că am bătut... Bine, nu i-am bătut chiar eu. Hey there! Ce vrei, bă? Uite, bă! Hey there! How's it going? Nu mă ții apă toți ăștia. Vreau mai încep să arată mai că doar cu... Și sper să nu se mai poată între ei. Am murit? Era mult.
I come in? Okay, gata. Acum. Apsa. Unei. Până. Hello. Bun, hai. Uitam, mama, ce? Am de faci. Vere. Veniți după mine. Dați-mi capace. Asta e ideea. Nu să stai și să-mi faceți cum. O, dar voi sunteți nebuni. Vă dau pumni. Așa, mai sunt decât 2 balauri. Așa, bravo. O, da. Oricum. Gata, hai toți. Armate. Wow. Armat. Mamă. Hai, dă în capul celălalt. Am dat din greșeală foastă. Te-ai fește în poșteroi. Ce se spawnezi încă 2? Că nu a fost părit pe noaptea. Stai că știam o văd. Bine, dar piața plântului. Oh, nu, asta l-a bătut pe celălalt. Ia să-ți. A murit și celălalt. Băi! Sărac! Marș, mă! Gata! Bam! Am ce faci? Hai, volta! Wow! Abundance! Abundance! Neața e mort! Gata! I-am omorât. Acum, haideți să îți iau pe ăsta puternic. Mamă, trebuie să iau chestii de astea de 100 de ori. Sau ai că-i să-i ștem. Și acum, în 10, să-mi arăt cum îi bat ăștia. Oh, what up, son? Get him! Get off!
Că-mi până la aici, că din greșeală. Deci am făcut... Bravo! Mai sunt... Mort? What did that the bicycle get to this yet? In it. What down and drunk, you fought and sure. And moment. Oh, look. It's what they fought it on. I'm just. Să vedeți cât de repede îi bat cu spinos. Da, acum, asta a durat foarte mult. Însă ies de foarte lung de picul. E n-aptul. Fac o de ce, da, fac tot. Așa cu patru. Eu! Ce bă? Ofi, haideți să vedeți că poți te atingi chiar-i va prepede. Ah, uite, îl iau pe mas două. What up, son? Yeah, come on. Da, come on, they say in the mid. Oh, una te amenen va pe tot. Mort. Mort. Baba, nu era. Și dacă deau pe ăsta? Ia să pe ăsta vreau să-l arunce sau... Ăsta mă... Haide, acum! Acolo este... Și acum, da,
dar un rastru văd un for, vânce un schelete. Uitați! Oricum e clar că eu trebuie să câștiga aveți 10. M-a omorât. Că fă-mi și eu de stăcii, îl și dau așa. Ok. Și cam atât a fost și mirea câmpul de astăzi, sper că v-a plăcut. Dați că orașul v-a plăcut. Ia. Mă mai pot. Am obosit rău. Dacă vreți, puteți încerca și voi. Acest lucru. Asta două. Acest experiment. O data viitoare ați vrea să fac un film în care să fie 15, să-mi pun și timer pe telefon să văd în cât timp îi bat pe ea 15. Cred că o să mor o dată măcar. De-abia și vorbesc. Este foarte șuret.